Hei, eu sunt Cirasela și bine v-am regăsit la un nou episod de Roblox. Da. Și sunt aici alături de Darius! Vă Rumiu, da. Și noi o să jucăm acum. Nu știu cum se numește ăsta, Darius. Habar n-am, juc cu peretele, zic eu. Cu peretele. Ăsta e de aici. Nu știu, îmi dă cineva... Tot dau băieții cerere de prietenie. Și mie, da. Dar nu știu de ce doar băieții, bă. Eu așa o vadă. Ajuns? Să ești. Uite-te aici, Dariu. Da. Să sperăm că putem să ajungem înainte de a fi prea târziu. Eu cel puțin am ajuns. Bine. Bun. Și suntem aici cu Darius care... Uite, ăsta e Darius, Panta Dariu. Nu mi-am mers Dar și mi-am pus Și hai Dariu. să vă arăt gen... Stai. Când pleci tu, plec și eu, care de... Unde ești? Mă, tu ai fugit? Stai aici. Mă lăs doar să iau banii. Hai, stai aici. Întoarce-te. Stai aici până vin eu. Bine. Și de acolo, oameni buni, uite, de acolo o să vină un perete de ucigași. Wow! Vine. Vine? Da. Iulu. O să-l vedeți. Ați văzut? Și mai vine încă unul, cred. Da, a venit. Același este, dar e la multe ori. Wow! De câte ori? De 3 ori. Gata. Opa. Uitați-vă ce mutre are. Vreau să merg mai rapid. Unde ești? Aici. Sa ca să ajung mai rapid. Băi, mergi. Nu m-a omorât. Bă! Du-te acolo. Nu m-a omorât. Are hack-uri! What? Nu m-a omorât. Gata, hai. Ok. Ce da, nu m-a omorât. Wow. Păi tu și codul ai băgat. Niciun cod, mă. Nu știu, cred că i-a fost milă de mâine. De mâine. De mâine, exact. Hai că mai am puțin să nu-mi zici că o să apar acum. Te implor. Doamne, Gata, am ajuns. Gata, bă, perfect. Vezi cum se ia bănuții de la cealaltă, ok? Bă, dar sunte-te. Tu stai acolo că vin imediat. Stai. Azi dă bani de fiecare dată când ajungi la 1. Da. E bine. Stai, vezi că vin imediat. Vezi că vin. Tu stai acolo, acolo. O să-mi iau... Dar uite puțin. Care zici tu că e de viteză? Toate cu ori. Cu ori? Da. Vezi că... Nu ieși. Nu ies. Și mă duc mai încoa. Ok. Mama, am scăpat la milimetru de el. Acum vin. Toate cu ori. Ok. Să ai bănuți. Hai să mergem. Floricica, hai. Stai, mă. Vezi că mă duc să... Bine? Nu vine. Hai. Vino repede aici. Hai, repede. Nu! Te protejezi. Mă protejez, Cât da? mai ai? Zi, mă protejez, da? Stai. Ok. Cam așa se descurge o conversație între o verișoară și un văr, oameni buni. Uite niște scări. Cirasela e încăpățânată și te duce. Faci un concurs. Unde ești? Nu, eu zic că eu sunt mai proastă de fel și mai... Uite-te! Uite în ce merg. Hai jos să vezi.
Stai puțin. Vrei să le arăt? Unde ești? Dar nu mai vin. Unde ești tu? De jos? Aici! Măi, uite-te aici. Aici sunt. Păi vină de acolo. Unde? Uite că Văd cât vine... omoară. Văd cât omoară. Văd cât omoară. Pam, pam. M-am arăt și dacă stau aici. Uite ce încioarme. Uite. Aici. Hai, 3. Nu știu, eu stau în continuu. Iată. Hai să stăm. Hai să stăm. Acum, hai. La start. 3, 2, 1, hai. Wow. Hai. Ia stai puțin că vreau să-mi cumpăr ceva mai de rapiditate. Dar că n-ai bănuți. Ia stai, să văd. N-ai bănuți încă. Ala 350. Eu l-am gata, l-am făcut easy peasy lemon squeezy. Și acum și mă întorc și îl mai fac o dată. Ok. Eu stau puțin aici pentru că știu că s-ar putea să vină. Îl fac dintr-odată, uite. Dar ăla de 2 crezi că pot să-l iau? Câți bănuți ai? Nu. Ba nu pot nici pe ăla. E a doua oară când îl fac. Pe asta nu pot nici pe ăsta. Ok. Dar îmi merge ceva, că nu prea ți le instalez. Măi, bă, ești prost. Eu sunt proastă? Nu. M-am omorât. Ce crame? Ok, cam atât a fost cu acest videoclip. Știu, a fost foarte extrem de scurt. Știu, numai că n-am plictiseală maximă și N-am fost pregătit. Dacă știți, noi filmăm la ora, uitați 9. câte 9 oră. Nu, este 10 fără vreo 5 minute, cam așa. Și vreau să-l vedeți mâine dimineață. Știți? Adică, na. Pa! Așa că eu am fost Cerasela. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și să vă abonați și la canalul lui Darius. Nu, n-am canal. Glumea, n-are canal. Am avut, dar mi l-a șters, că am avut videoclipuri cringe. Și bubuiți butonul de like, vă rog frumos. Pa, pa! Pa!